Vom măsura tensiunea. După ce am dat plăcuțele de la plus, vom măsura tensiunea, să vedem dacă celulele s-au egalizat. Așezăm aparatul acesta. Să vedem acum. Deci luăm prima celulă. Avem minusul care este deja în centru celor 22 de celule și avem 2,242. 2,242 la a doua celulă. La a treia celulă 2,242. La a treia celulă 2,42. Da? A patra celulă 2,242. 2,242. Cincea celulă. A șasea celulă 242. 242. A șaptea celulă. A opta celulă 2,242. 9. 2,242. A 10-a 2,242. A 11-a 2,242. 12-a 2,242. 13-a 242. 14-a 242. Mutăm un pic aparatul încoace. Hai să o luăm din capătul ăsta. Ultima 22. Avem 2,242. 2,242. 2. 42. 42. 42. Dacă mai e ultima asta, 242. 242. Deci toate celulele au fost puse în paralel, fără niciun consumator și s-au echilibrat. La 2,242. Și asta înseamnă că nu trebuie musai un consumator pentru echilibrarea unui grup de acumulatori LTO.